Băi, frate, dar tot timpul așa pățim. Bă, mai aveam 10 km, mă. 10 minute mai aveam. Păi da, mă, dar dacă ne opream și ne echipam din timp, iară ne-o uda ca lumea. Las că așa avem ce povesti la nepoț, adică la mâță. Uite conservele după tir. Uite nebunii. Mă, ce-a plouat acolo, adică ce plouă momentan. Wow. Deci ăla numai ce-a trecut pe aici. Asta e căsuța noastră. Am adus bagajele. Zici că e căsuță de povești, hai să vedem. Guten Morgen, guten Morgen, guten Morgen, Sonnenschein. Diese Nacht blieb dir verborgen, doch du darfst nicht da sein. Guten Morgen. Guten Morgen, dragilor! Bună dimineața și bine v-am regăsit într-un nou episod. Astăzi suntem în ziua 4-a din marea noastră aventură spre Norvegia. Și ne apropiem foarte repede de destinația finală, Norvegia. Deocamdată ne apropiem de Danemarca, încă suntem în Germania și astăzi avem de făcut un traseu de aproximativ 380 de kilometri. O să ajungem chiar până în nordul Germaniei, la graniță cu Danemarca, în Landenlund. Deci tot în Germania, o să stăm azi. Exact, am găsit o cazare, o căsuță mică ceva. La cineva în curte, o anexă. O fi foarte fain. E ok. Transalpul e pregătit, Ca de obicei. i-am uns lanțul. Am stat cazați aici în Bosdorf, se numește, cred că Bosdorf Apartments. O cazare foarte faină. Foarte fain apartamentul. M-aș muta aici. Nou, totul impecabil, gazdă foarte faină din asta, open mind. Liniște. Bine, suntem gata de drum. Trebuie să mergem să găsim o benzinărie, să alimentăm, să ne luăm ceva de mic dejun și povestim pe drum. Haideți. Haideți în aventura noastră. Ăsta e sătulețul în care am fost cazați, Bosdorf. E foarte cochet. În episodul trecut v-am filmat un pic pe aici prin cartier, cum s-ar zice, că de fapt e tot satul. Și sunt numai căsuțe din astea faine. Uitați-vă și voi, din cărămidă, așa rustice. Foarte frumos. Acum mergem înapoi 3 km de unde am venit ieri, din direcția aia. Și după aia facem stânga. Noi am venit tot din față. Având în vedere cât e de dimineață afară, ora 8 și un pic, e surprinzător de cald. Avem 21 de grade. Chiar nu ne așteptam. Noi am zis că o să avem vreo 16 grade dimineața acum. Dar uite că vremea ține cu noi, cel puțin în prima jumătate a zilei cred că o fi fain. Chiar acolo în capăt ne facem un pic probleme, în ultimii 50-80 de kilometri, cam așa. Vine de pe Anglia un front mare de vreme rea. După estimativul lui Google Maps, ce mă arată aici pe CarPuride, dacă nu ne-am oprit, am ajunge undeva în jur de ora 2 și ceva. Dar evident că o să facem pauze de alimentat și de mâncat. O să ajungem undeva spre 4-5, iar ploile până în ora 5 arată. Deci astăzi nu trebuie să ne grăbim. Trebuiască să le luăm lucrurile foarte lejer, să scăpăm. Și apropo, drumul ăsta, zici că e din Ungaria, tot e în valuri. Dar zona e superbă. Am ieșit acum din ceva sătuleț și s-a deschis drumul ăsta cu pomi. Uite cât e de fain. Deci știu că mă tot repet, dar n-ai cum, deci e foarte fain. E superbă. Germania pe drumurile astea micuțe, într-adevăr, nu ai munți, nu ai dealuri, dar totul e atâta de întreținut și totul e organizat și, nu știu, parcă așa, ți-e mai mare dragul să mergi. Chiar dacă ai limitări de viteză, te poți obișnui.
Noi așa circulăm de ani de zile, ăsta e stilul nostru, ni se pare perfect normal. Acolo în depărtare se văd eolienele, sau cum îmi place mie să zic, că au dat drumul la ventilatoare. Dragilor, ne-am oprit într-un sătuleț la o patiserie. Hai Am să făcut vedem. până acum vreo 35 de kilometri și numai bine nu s-a făcut foame. Și la fix am dat pe hartă să caut, să văd ceva de mâncare și am văzut asta pe stânga, ce în sătuleț. Na, hai da, să vedem ce găsim acolo, capul, ceva. Hai da. Am avut așa un semi-mic dejun, doar niște pituțe din alea simple și un cornuleț bavarez. Cappuccino pentru Iasmina nu au avut, doar cafea simplă, așa că nu am mai luat, să o luăm dintr-o benzinărie. Oricum, noi mergem pe foarte simplu, ați văzut, și mâncăm numai de la patiserii sau din supermarketuri, pâine cu salam și așa. Dar aici ai complet altă viață, deci la ei o pituță din aia, un cornuleț, e 1,80 €, 2 euro, 2,50 €, aia la noi 10-12 lei. O bucată de pituță care la noi e poate 2 lei sau 3 lei. Deci e cel puțin de vreo 3 ori mai scump totul. De-aia o tură din asta, mai ales cum vrem noi să facem 2 luni, e foarte costisitoare, chiar dacă te duci cam pe cel mai ieftin posibil. Inclusiv cazările le căutăm cele mai ieftine. Prin Norvegia o să vrem să stăm mult la cort. O să mai stăm și pe la oameni care ne primesc la ei. Deci o să fie bine într-un final. Un pic aglomerat de dimineață aici. Foarte frumoase sătulețele astea. Avem un Lidl în față. Oare să fie... Să vedem, oare e din ăla cu cafea și cu ciocolată caldă? Nu pentru aia, pentru provizii, așa în general, mai vrei provizii? Nu știu, hai să încercăm să vedem. Hai că nu-i greu să ne oprim. Am făcut doar câteva mici cumpărături, apă, suc și 2 banane. Chiar cât să avem pe drum să mai bem ceva, să mai ciugulim. Benzinărie încă tot nu am găsit, suntem pe sate din astea micuțe, drumuri foarte mici, județene. Nu-i problemă, încă am doar 225 de kilometri făcuți, din care 60 pe ziua de astăzi. Dar o să trebuiască să găsim să alimentăm. Aici să vă mai arăt un pic din satele astea, toate de faine. Și din ce am mai văzut la alții, cred că exact sistemul ăsta e și Olanda, Danemarca, toate zonele astea mai nordice. Stilul ăsta aparte, e foarte fain. Hai că am venit pe lângă o localitate mare, pe lângă Uelzen, și ne-au băgat-o pe centură și n-am găsit nimic pe o benzinărie. Și acum aici la Sens am găsit, deci facem plinul la 260 de kilometri și mergem mai departe. Că mai avem pe astăzi 280. Și azi e mult mai fain că nu bate vântul, e mult mai cald, avem 25 de grade, e mai fain. Să bem o cafă. Bea cafă, du-te vezi dacă ai. Au venit localitatea, prima de după benzinărie, numai ce am alimentat, cred că au trecut 5 km. Și a apărut o tablă cu 30 la oră și dintr-o dată coloană. Toată lumea 30 la oră. Deci limita asta de 30 la oră, acum am 30 la oră. Deci mi se pare atât de absurdă. Efectiv nu o pot înțelege.
Cum să pui limită? Uite aici, 30 la oră. Uite, și radar. Deci nu. Nu am cum să pricep. Cu 50 la oră chiar nu am nicio treabă, e foarte decent, dar 30 la oră mă depășește. Bun, hai să ne bucurăm de vremea bună până mai putem. Că numai ce am studiat harta și arată cum vine pe după masă. Aici avem o porțiune unde se lucrează la drum și s-a format o coloană. Deci e rândul în față, cât vezi cu ochii. Am ridicat în picioare să se vadă peste mașini. Lucrează la drum. Bineînțeles că avem vestita, nici nu știu cum să-i zic, că nu vine să vorbesc prostii. Revestita restricție de viteză de 30 de km la oră. La 30 la oră mă îmburt, efectiv, pierd echilibru. Să ne bucurăm de răcoarea pădurii, 26 de grade. Azi chiar e foarte cald. Ieri nu ne așteptam cu frigul ăla, 15, 16, 17 grade. Iar astăzi ne-a surprins căldura, deci de dimineață avem 24, 25 de grade. Las că să fie mai răcoare mai spre nord. Gata și aici cu mica noastră pauză, cred că am stat mai bine de o jumătate de oră. Pe lângă că am făcut plinul de 26 de euro, am luat și cappuccino și ciocolată caldă, am mai plătit și câte 50 de cenți să mergem să ne plișăm. Asta e viața. Bun. Transalpul e gata de drum, foarte cald afară, sunt 26 de grade, ceea ce pentru noi e cald, pentru că ieri am fost obișnuiți cu 18, 16, 20. Tu ție dor în Norvegia de căldurile astea. Hai să ne continuăm drumul, mai avem vreo 280 de km pe azi. Am intrat într-o pădure misterioasă, unde un BMW vine fără farul aprins. Bravo, prietene! Am mai avansat așa încet, încet, numai prin localități mici, aglomerații, astăzi e sâmbătă, toată lumea se plimbă. E bine că avem 24 de grade, că prin orășelele alea micuțe tot 27-28 am avut, foarte cald. Pentru noi foarte cald, care ne-am obișnuit cu 18-20 de grade maxim. Și mai avem 217 km pe azi. Dar nu ne grăbim, nu ne grăbim. Ce bagă bicicliștii aia cu cursiera? 48, 47 la oră. Merg bine de tot. Sunt în fața la mașina asta. Mai trebuie să ne oprim. Că e parcată aiurea o mașină. Și l-o stricat la aia elanul. Aștia, uite ce merg oamenii. Auzi că facem stânga pe Lauenburger Straße. Avem stop. Dreapta liber, stânga nu-i liber, că vine acum. Mai având 3 ore până la cazare, între care trebuie să facem pauze cam o oră jumate, că vine ploaia. Uite, ne mai facem o pauză, mai facem niște poze, mai bem o gură de ceva și bine o fi. Foarte faină parcarea asta aici, lejeră, umbrită și ne tragem un pic sufletul. Nu că am fi obosiți, că suntem în formă, doar că Google Maps ne zice că ajungem pe 3 jumate și noi nu trebuie să ajungem înainte de ora 5, că arată ploi la 3 jumate, 4 arată grosul. Deci nu ne grăbim.
O mică intersecție, stăm la roșu, mai avem 160 de kilometri, ceva eveniment aici în zonă, că de-aia am dat drumul la camere, dar am trecut deja, că dirijau trafic, o grămadă de mașini, lume, nu știu ce poate să fie. Și acum ne gândim că ar fi bine să găsim ceva de mâncare, ca un fel de kebab, cum au ei donerele alea ale lor. Că undeva mai trebuie să mai stăm vreo 30-40 de minute. Ia ce turn! Să vedem ce localitate o fi asta, oare nu scrie. Trebuie să stăm cu ochii pe fază. Poate vedem ceva de mâncare. În Bad Segeberg. Pare ceva destul de măricel, așa. Uite, Kaufland. Oare nu au grill la Kaufland? Hai să vedem. Ne oprim și vedem. Da, nu pare Kaufland cu grill, e din ăsta mai mic ceva. Nu cred, uite-l în față pe colț. Da, bun. Hai că uite, n-am găsit la Kaufland, dar ne-am găsit donorul care ni l-am dorit. Și putem parca, oare, pe trotuar. Ba da, o să fie ok, că n-avem de ales. Deci, Am luat la pachet. Da, o porție de cartofi. Mamă, poate să mâncăm până mâine. Hai să facem o probă. Hai cu febințe. Și avem un kebab. Cât ai plătit? 10 euro. Pe azi dimineața am mâncat de 7 euro cornuri. Bine. Da. Haideți să vedem cum arată. Nu ce imensi. Hai să împărțim acest doner. Vai, ce fain. Hai de viața mea, să fii de Super, noi. super. No bine, dragilor, Haide, poftă mare să avem. Motorul unde e parcat. Și kebabul l-am luat de acolo, de pe colț. Vai, capul meu ce bun e. Nu știu ce produse sau ce au în el. Mamă. No, abia o să mâncăm unul în doi. Da. Băi, extraordinar de bun. Vă dați seama, după câteva zile când am mâncat la pită uscată. Cu ceapă. Da. Da. Deci asta da masă. Uai, ce bun a fost. Am dat 10 euro. Și acum mai avem 160 de kilometri, 2 ore și un sfert ne dă. Și dacă nu ne mai oprim, am ajunge pe la 4:30. Deci probabil că o să mai oprim o dată. Să ajungem pe la 5. Ne-am uitat acum pe hartă și deja au început acolo să se noreze. Sperăm să avem noroc să ne sincronizăm ca lumea cu norii și să ei să plece, noi să ajungem. Până acum a fost o zi tare faină. Da, deci așa bine nu țin minte când am mai mâncat. Clar, din astea 4 zile acum am mâncat cel mai bine. S-o și încălzit afară, uitați că sunt 28 de grade. În dreapta aici. Deci e atâta de aglomerat drumul ăsta. Mergem cu 70 la oră și venim de vreo 10 km și efectiv rândul de mașini din partea aia încoace nu se mai termină. E mașină după mașină. Foarte aglomerat. Și camionul ăla ține rândul cu 70 la oră. Și noi mai avem 140 de kilometri, 2 ore. Avem și primul tunel din tura asta. După vreo 1000, nu știu, 4-500 de kilometri. Primul tunel.
Înaintăm chiar ok pe drumurile astea. Mai avem 93 de kilometri, o oră și un sfert. Deja încep să se formeze norii deasupra noastră. Mai avem o oră, 70 de kilometri și încep norii să se adune. Cu ce negru e ăsta deasupra noastră. Trebuie să găsim cât de curând o locație, să facem o pauză. Acum este ora 3:30. Ar trebui să stăm un pic. Încă n-aș alimenta acum, că mâine avem 300 de kilometri de făcut. Și mai având 70, ar fi super la limită pe mâine să ajung până la locația stabilită, așa că m-aș mai duce măcar un 20-30 de kilometri și după aia aș alimenta. Și să ne organizăm cumva și cu vremea. Oricum vântul deja începe să bată tare. Că vă uitați la pomi, se vede, uitați-vă acum la pomi așa din față. Aici, acum, uitați aici la vânt, la frunze. Deci începe nebunia. Și oricum și acolo în Landelung, după ce trece ploaia de la ora 5, arată că e vânt destul de puternic. Mă, ce-a plouat acolo, adică ce plouă momentan. Wow. Deci ăla numai ce-a trecut pe aici. Nu era ok deloc să ne fi plouat ăsta. Sperăm să ne fi calculat bine cu orele, cu timing. Mamă, dar aici o plouă bine, deci e apă ca lumea pe drum. Hai să văd, mă spală pe picioare? Cam da. Mă cam spală pe picioare de la drum. Nu știu cum să stau. Uită-te de unde mă spală pe picioare, de la carenă, vezi? Am mai avea 40 de kilometri până la cazare. În mod normal aici îmi dă să fac stânga, dar o să mă duc în față, traseu cu 2 minute mai lent, că pare singura localitate mai mare până la locația de Landenburg sau ceva. Așa că încercăm să găsim acolo o benzinărie, să și alimentăm și să ne mai luăm 2-3 chestii pentru diseară. Suntem în, cum ai zis că se numește? Flensburg, undeva ultima localitate mare din Germania înainte de a intra în Danemarca. Dar că noi acum o să mergem pe culoar, cumva paralel cu granița, până în Landelund, nu știu, Landelund, ceva, așa. Și am oprit să alimentez, am băgat la 254 de kilometri, de 24 de euro, 13 litri și un pic. Și acum ne continuăm drumul spre cazare. Teoretic suntem cumva între nori. Ați văzut că o tură a trecut încolo și tura mare să mai duc încolo. Nu mai avem mult și ajungem. Sperăm că ne-am calculat bine cu traseu și cu ore și cu direcția norilor și tot. Dacă tot am intrat în Flensburgul ăsta, dacă măcar îl vedem prin centru, imediat facem stânga la următorul semafor în 130 de metri și după aia numai drept pe lângă granița cu Danemarca. Chiar m-am uitat la hartă și la un moment dat efectiv drumul e lipit de graniță. De aici acum e strict de noroc dacă scăpăm de ploaie sau nu. Uite, un Ducati. Uite acolo ce clădire.
Îi mere bine și ceas acolo sus în vârf, în dreapta, ora 4:20. Dincolo, nu aici. Aici. Uite ce faine sunt clădirile astea. Ce interesant. Frumos colorate. Aici totul e spart. Deci îngust e tot aici cum se lucrează. Ori baricadat. Aici la semaforul ăsta am de ales teoretic dreapta sau în față, adică traseul mai din stânga norilor și cu 2-3 minute mai lent. Și sper să aleg bine. Să mă duc în față, să fiu pe varianta mai din stânga. Că ploaia e foarte pe dreapta cumva. Hai că ar fi păcat să ne plouă chiar acum în ultimii 25 de kilometri. Uite că ăla e și mai scurt cu 3 km, chiar dacă e mai lent cu 3 minute. Și Iasmina acum s-a uitat pe hartă iară, pe weather ăla cu weather și zicea că la ora 18 îi dă un pic mai tare. Acum e ora 4:30 și preconizează să ajungem pe 5. Deci am fi cumva fix între valuri. Hai, cu puțin noroc o putem face și pe asta. Da, aici a trecut ceva ploaie, că era un pic de apă în ceva gaură în asfalt. Hai, ține pumnii. Acum în 800 de metri mai am încă o dată de ales. Erau 3 variante. Era dreapta, mijloc, care îmi dă acum, și din nou varianta stângă. Iară 2 minute mai lent. O să aleg din nou varianta stângă. Vreau să fiu cât mai în extrema asta. Cu cât mai pe stânga, cu atâta îs șanse mai mari să scăpăm de ploaie. Vedeți și voi ce-i încolo. Acolo e grosul, o bucată, și al doilea val e undeva în stânga, dar nu vedeți acum de pomi. L-am văzut eu mai înainte. Undeva acolo. Că pe hartă îs 2 puncte mari portocalii. A început ploaia. Avem chiar în fața noastră, în stânga, un nor. Nu plouă tare din el, dar plouă. Noi în 600 de metri facem puțin dreapta. Să vedem dacă reușim să scăpăm din el. Mai avem 11 km. Încă din asta plouă deja cât de cât. Aici nu ne plouă așa tare, dar ori ne echipăm, ori așteptăm. Că s-a pornit foarte tare. Ne luăm repede gecile pe noi? Hai că plouă foarte tare. Băi frate, dar tot timpul așa pățim. Bă, mai aveam 10 km, mă. 10 minute mai aveam. Păi da, mă, dar dacă ne opream și ne echipam din timp, că nu-i problemă cu ploaia, dar trebuie să te oprești din timp, să te echipezi înainte să te plouă. Acum, și geaca-i udă. Și geaca-i udă. Și
Mai avem puțin. Chiar am crezut că scăpăm. Da, e lejeră, nu-i problema aia. Stai să pornesc motorul, să dau drumul la căldura în cur. Îi dau blană. Și... hai să leg ăsta înapoi. Hai să vedem cum ștergem un pic șaua acum, că altfel o să ni se aude tot curul. Că eu mă pun până atunci să leg astea înapoi. No, uitați pe ore. Când ajunge în capăt, dă-i pauză, că se vezi, uite, exact ne-o prins. Uite, exact asta ne-o prins acum. Exact portocaliul ăsta aici. Uite, portocaliul ăsta, marginea. Și noi mai avem 10 km. Uite-te. Uite, noi trebuie să venim așa și să facem aici. Să, nu-i bai. Uite, deja e light. No, problema e că n-am fost pe fază cu 2-3 minute, 5 minute maxim mai repede. Că așa nu ne uda și geaca. Oricum avem și un clip fain. Da. Acum ți-l trimis să-l postez. Da. Ai, no, bine. Hai că astea la cazare, nu-i problemă. Ne încăpățânăm să ne îmbrăcăm la timp. Am dat blană la încălzirea în șaua. Să încerc să fac să se usuce un pic aici cumva. Că pantalonii de ploaie nu ni mai luăm. Hai, deci la un moment dat mai rău ploua din pom. Că deja s-au umplut frunzele și ne pica apa în cap din pom. Hai, 9 km. Ai, aventuri din astea, mă, pe ultima 100 de metri acum. Și chiar am vrut să mă laud că eu nu sunt bun cu orientarea, mă pierd fără GPS, dar asta cu norii și cu ăsta mă organizez. Și uite-mă că în ultimii 10 km iară ne-o uda ca lumea. Bine, e prostia noastră, clar că nu ne îmbrăcăm la timp în alea de ploaie. Asta că așa avem ce povesti la nepoți, adică la mâță. Deci, aparent, în față e ceva eveniment, că toată lumea e pe avarii și se claxonează. Azi fiind sâmbătă, o fi alai de nuntă? Chiar nu-mi dau seama ce se întâmplă. E și un camion în față, coloană de vreo 20 de mașini și uite, stai să mă bag să vedeți, că toată lumea e pe avarii și claxonează. Na, și noi mai avem 5 km. E ceva eveniment, nu știu ce poate să fie. Da, eu sigur nu stau după ei. Uite-mă, nuntă-mă că-i atrag conservele, mă, după camion. Deci așa ceva. Uite conservele după tir. Uite nebunii. Nuntă era, mă, bă, nuntă de tiriști. Na, am prins-o și pe asta. Și ce avem noi aici pe dreapta? La de Lund. Am ajuns, oameni buni. Avem 900 de metri. Și momentan nu plouă. Dar noi suntem uzi un pic. Nimica grav. Hai să vedem localitatea cât e de drăguță. Aici facem stânga. Și 500 de metri în total. Ne asigurăm în dreapta, vine mașină, vine și o dubă. Vrea să fac aici.
Asta ce-o fi aici? Următoarea la dreapta. Aici undeva. Pe străduța asta mică? Pe bune? Da. Aici, și uite, e zonă de 30, arată că e închis în fundătură. Uite aici căsuță cu campere. Și noi suntem după colț. Uai, ce frumos. Asta da. Uite aici am alunecat pe canal, pe capac. Am ajuns. Nu știm dacă asta sau dacă e aia la altă. Nu știu care din ele. Cred că asta e. Aici cred că e. Hai să vedem. Hai că domnul ne-a lăsat să ne parcăm motorul acolo în fața garajului, pentru că căsuța noastră e undeva pe aici, în spate, da? O să vă ducem imediat. Bineînțeles că n-am încăput cu toate. Trebuie să cărăm lăzi, hai. Hai să le ducem în doi, că-s grele astea. Haide! Asta e grea rău. Asta e grea, da. Haide! Și cu spatele. Și cu spatele, de cu marșalierul. Le prindem înapoi pe motor. Arată că acolo e toaleta. Bun. Da, acolo e, lasă. Separat de cabină. Vezi, uite aici motorul. Haide! Da, ridică încet. Mai mult. Acum Așa, stai un pic. Aici? La mine a intrat, cred că. Și la mine a intrat 3, 2, 1 și... Gata, a făcut click. Bine, Bun. hai că aia la altă ușoară, cred că o duc să... Uite ce loc fain are aici sub copertină. Și aici la ușa asta avem baia și dușul. Aici am plătit 60 de euro. Bun, hai că nu mai filmez, că mă duc să car. Uitați ce frumoasă e zona. Am vrut să vă arăt că de acolo se intră, se ajunge aici la ușa asta. Așa. Și cum ne întoarcem încolo, aici e casa omului. Și aia e căsuța noastră. Aici avem ca o mică, așa, grădină de vară, unde poți să stai dacă e vreme bună. Aici iară loc verde, acolo e un hamac. Și asta e căsuța noastră. Am adus bagajele. Zici că e căsuță de povești, hai să vedeți. Uite ce fain e. Hai să nu intru acum, că nu vreau să murdăresc. Uite ce frumos e. Foarte fain. Acolo după acest paravan avem mici chestii de... Ca o mini chicinetă, să-ți Da, faci un să-ți ceai, faci o un cafă. ceai. Și cam asta e. Foarte fain. Da. Fraților, haideți să vă zic. Ne vedem mâine. Noi am cam vrea să încheiem ziua aici, că suntem un pic uz. Facem un duș cald. Exact. Mulțumim frumos că ne-ați urmărit și de această dată. Un like, un comment, un subscribe, pentru că o să urmeze episoade faine. Corect, un buy me a coffee dacă vrei. Bineînțeles, 1 euro challenge for the new Transat sau pur Corect. și simplu 1 euro că vreți să ne susțineți cu călătoriile. Exact. Astăzi a fost o zi de 380 de kilometri. Până la urmă zicem noi că am fentat-o cu ploaia. Așa și așa. E ok. Suntem la granița dintre Germania cu Danemarca. Mâine mergem în nordul Danemarcii, dar mai multe detalii mâine dimineață, pentru că mai avem de vorbit cu cineva, să ne confirme, probabil o să stăm la el. Mâine dimineață când plecăm, vă dăm detaliile astea. Suntem aproape, o zi, două și suntem în Norvegia. Ciao! Ciao!